Mamă că e lat și colțarul tău. E, va. Stai că e pauză acum, e? E pauză? Nu mai vrea la să cânte? Aha. Stai că începe imediat. Stai că te-a văzut ea. La bine? Mă, căcat cu așa. Mă, unde te duci? Așa transpirat. Nu mai vrea? Măi, de ce a rămas așa chiar? Cine știe? Nu-i din cauza mea. Ia dă-te mai bine. Din cauza lui Petrica? Nu. Tu ai făcut ceva, băte. Ce ne facă Nu, Petrica? că n-am făcut nimic, asta e un film Nu de te-a rămas? Ai oprit tu pe de la buton de la ceva. Nu, a fost de la ei. De la ei, cred că e transmisiunea în direct. Opa! Hopa, hopa! Haide! Eu tot mi-a arătat cum mai cânt. Haide! Hai, dansează! Da, am vrut să mor. Nu eram acolo. Gata, Nicule. Și vine la el și vrea... Da, Bă, zic, doamnă, fiți Nica de acolo. Vrea să știu. Nu-i Nica. Am vrut de una mății mai adresat. Am băgat până, n-ajungea. Și stai mă să aduc mădra, am adus mădra și cu coada, am învins-o pe la capă, și la coada. Și am reușit la notă. Dar el s-a trezit și de apă, nu știu cum s-a arătat și cum s-a e transpirator. Da. Și aburi aici. Să facem conjurul cu bonii. Gata, Nicule, nu-i vrea acolo, haide. Da? Stai așa, hai, hai. Hai și fă aici. Hai, faci bișul? Hai, fă la uliță, fă la uliță. Hai la mama. Uite la uliță acum, Hai hai. aici să facem bișul. Ia, ia. Nu vrei? Nu vrei la uliță? N-auzi, vrei pe bunii? Bravo! Bravo! Hai, Valin. Hai, dansăm, mama. Hai. Hai să dansăm. Singur băiatul, singur, nu cu mama. Așa e? Da. Hai, uite, Ți-am spus, bine i-am spus. dar zice, mai lăsat ceva aici. Da, nu doar. Vino, vino.